Bună tuturor și bine ați revenit pe canalul nostru! Călătoria noastră de astăzi va fi peste ocean. Am ales să ne organizăm propriul tur al coastei de est a Statelor Unite, ocupându-ne de zboruri, cazări, transport. În total am parcurs cu mașina aproape 3000 de kilometri. Vom începe prima parte a călătoriei în Miami, Florida. Statul Florida se numește statul soarelui pe bună dreptate pentru că aici este vara mai tot timpul anului. Temperatura medie maximă este de 28 de grade, iar cea minimă de 16 grade. La toate cazările noastre am beneficiat de piscină și un mic dejun inclus. Plaja din Miami este deosebită și culorile apei chiar mai frumoase în realitate decât în poze. Orașul Miami și întregul stat Florida este un amestec de culturi, având chiar unele zone unde se vorbește mai mult spaniolă decât engleză. Aceasta se datorează faptului că Florida are graniță directă cu Cuba, fiind foarte aproape și de America Centrală. Câteva locuri care merită văzute sunt portul din Miami, Torța Prieteniei și, bineînțeles, turul cu barca în jurul insulei Key Biscayne, unde își au casele de vacanță foarte multe celebrități. Dacă cumva vă plimbați pe faleza din Miami și vreți să vă cumpărați bilete la acest tur, vă sfătuim să vă achiziționați biletele online, astfel veți ieși mai ieftin, poate chiar la jumătate de preț. Următoarea proprietate cu nuanțe verzuie a aparținut reginei salsaului, cubaneza Celia Cruz. Următoarea vilă albă cu boltă pe acoperiș aparține faimosului cântăreț portorican Ricky Martin. Această proprietate a aparținut faimosului actor Will Smith, iar acum îi aparține soției lui.
Alte zone de văzut ar fi Downtown Miami, Coral Gables, Coconut Grove și Grove Key Marina, unde bărcile au parcări cu etaj. Tot aici găsiți și primăria din Miami. Transportul în comun în Miami este destul de bun, doar că este foarte mult trafic. Pentru a evita traficul, vă recomandăm experiența cu Metromover, pe care îl puteți lua și din downtown. Puteți călători gratuit pe cele 3 linii, văzând de sus cele mai importante cartiere din oraș, inclusiv districtul financiar. Dacă vă plimbați seara prin Miami, așteptați-vă să vedeți roboței de genul acesta care promovează diferite lucruri, se plimbă independenți, trecând strada la semafor și salutând oamenii respectos. Dacă optați să vă închiriați o mașină, vă recomandăm să nu o luați din aeroport, ci de la o reprezentanță din oraș. După câteva zile în Miami, am călătorit în sud, în Florida City, pentru a putea fi mai aproape de următoarele 2 obiective din lista noastră. Primul dintre ele este Key West. Orașul Key West este cel mai sudic oraș al Statelor Unite, iar insula Key West are aproximativ 11 km² și este conectată de Florida Keys de o autostradă de aproximativ 200 de km. Key West este mai aproape de Havana, capitala Cubei, decât de Miami. Drumul până la Key West a fost senzațional. De cele mai multe ori în stânga și în dreapta autostrăzii, văzând doar Oceanul Azuriu. Este unul dintre cele mai frumoase peisaje care merită văzut. Un lucru neobișnuit în Key West este faptul că nu au câini ai străzii, ci cocoși și găini ale străzii. Iar dacă pe la noi pisicile caută umbră sub mașini, acolo cocoșii se adăpostesc sub mașini.
un obiectiv turistic neașteptat a fost casa scriitorului Ernest Hemingway, care a locuit în Key West, Florida pentru o perioadă semnificativă a vieții sale și a scris multe dintre lucrările sale celebre acolo. Farul din Key West era busola scriitorului atunci când acesta nu mai găsea drumul spre casă. Tot aici am descoperit și Biserica Misionară Baptistă Sfântul Iacov, care a fost construită în 1876. Cel mai vizitat obiectiv turistic din Key West este cel mai sudic punct. Acesta se află la aproximativ 145 de kilometri de Cuba. De cele mai multe ori este nevoie să stai la coadă pentru a face o poză. La întoarcere din Key West am avut parte de un apus minunat. Următorul obiectiv a fost Parcul Național Everglades. În Parcul Național Everglades se află 15% din populația totală de aligatori prezentă în Florida, în jur de 200.000. La Everglades am experimentat pentru prima dată excursiile cu hidroglisorul, o embarcațiune de mici dimensiuni cu fundul plat propulsată de un motor pe ricea aeriană. Din cauza zgomotului motorului, fiecare turist primește împreună cu biletul și dopuri de urechi. Nu este o regulă ca la fiecare excursie turiștii să vadă aligatori, dar noi am avut privilegiul acesta. După excursia cu barca, am putut vizita grădina lor zoologică cu câteva specii de reptile, păsări și, bineînțeles, crescătoria de aligatori. Aici, brăscuțele țestoase și puii de aligator cresc împreună. În crescătorie, puii de aligator pot fi mângâiați. Nu am ratat ocazia de a gusta carne de aligator care părea cu o consistență de carne de pui, dar cu gust de pește. Dacă circulați pe autostradă și vedeți acest semn HOV, prescurtarea de la High Occupancy Vehicle, acesta indică banda pe care doar mașinile cu minim 2 pasageri pot rula în intervalul orar menționat. Astfel, cei care nu călătoresc singuri ajung mai repede la destinație. Următoarea destinație, Cocoa Beach.
Cazarea noastră din Cocoa Beach a fost chiar în hotelul deținut inițial de cei 7 astronauți care au participat în competiția Race for Space din anii 60. Ce se mai poate vizita în zonă este West Palm Beach și, bineînțeles, Kennedy Space Center. Fiind aproape de Orlando, nu am putut să nu ne oprim și la campusul Ligonier Ministries, fondat în 1971 de R.C. Sproul, cel care a fost cel mai mare teolog creștin reformat contemporan și care a scris peste 100 de cărți, dintre care cea mai cunoscută este Sfințenia lui Dumnezeu. Spre bucuria noastră am fost întâmpinați de 2 studenți care ne-au oferit un tur al campusului, inclusiv al capelei St. Andrews, a sălilor importante de ședințe și a bibliotecii. R.C. Sproul a fost implicat în detaliu în arhitectura și construcția capelei. Pentru modelul ușilor s-a inspirat de la Biserica lui Martin Luther din Wittenberg, iar la intrare în capelă suntem întâmpinați de Cartea Legii. În bibliotecă am putut vedea și un tablou cu R.C. Sproul și soția lui la ușa capelei. La finalul vizitei în campus, nu am fost întâmpinați de un doctor în teologie, ci de un doctor al copacilor. După Orlando, următoarea destinație a fost orașul St. Augustine. Cazarea noastră a fost în zona parcului arheologic Fântâna Tinereții. Orașul este cunoscut pentru arhitectura colonială spaniolă, deținând inclusiv o fortăreață spaniolă din piatră, St. Marcus. Orașul St. Augustine este al doilea cel mai vechi oraș al Statelor Unite, datând din 1565 și este fondat de Pedro Menéndez de Avilés. Pionierii spanioli au numit acest loc numele lui Dumnezeu și au fondat prima misiune creștină din Statele Unite. Puteți vizita și El Camino Real, drumul royal pe care spaniolii l-au dezvoltat pentru a putea merge de la o misiune la alta. Acest drum conecta peste 100 de misiuni și se întindea din St. Augustine până în nordul Floridei, în nordul Golfului Mexic. În St. Augustine puteți vizita și Biserica Baptistă din orașul vechi, construită în 1895, prima sinagogă construită în 1908, și Biserica Presbiteriană din 1889. Această biserică a fost construită de Henry Flagler, un magnat cu afaceri în domeniul hotelier și feroviar. Colegiul Flagler a fost construit între 1885 și 1887 de același Henry Flagler, având o arhitectură renascentist spaniolă. Inițial a servit drept hotel, numindu-se Ponce de Leon, și a fost prima clădire din Statele Unite construită din beton turnat, având interiorul decorat cu marmură, stejar sculptat și vitralii. În timpul celui de-al doilea război mondial a servit drept centru de antrenament pentru gărzile de coastă, iar în 1968 a devenit Colegiul Flagler. Puteți vizita și muzeul Lightner, care inițial a fost tot un hotel al lui Henry Flagler, Hotel Alcazar. Muzeul deține antichități din epoca de aur a Americii dintre 1865 și 1902. Și nu în ultimul rând, vă puteți plimba pe strada St. George, o stradă pietonală importantă care străbate zona centrală și include peste 30 de case istorice și atracții turistice. Aici puteți vedea și cea mai veche școală din lemn din St. Augustine. La Bull and Crown mâncarea a fost gustoasă. Unul dintre lucrurile care nu ne-a plăcut deloc în Statele Unite a fost mâncarea. Micul dejun nu a fost sățios și nici prea sănătos. Nelipsitele vafe americane erau la fiecare mic dejun.
După St. Augustine, drumul nostru a continuat spre nord, vizitând Charleston, Wilmington și Virginia Beach. De remarcat a fost și faptul că pe măsură ce avansam spre nord, temperaturile scădeau. Faleza din Virginia Beach este de remarcat, expunând multe statui, inclusiv mai multe monumente ale aviației navale. Ce nu am știut noi a fost faptul că Virginia Beach este de-a dreptul împânzită de baze militare navale, iar elicopterele și avioanele militare patrulau des la o altitudine destul de joasă. Aici se încheie călătoria noastră de astăzi. După Virginia Beach, drumul nostru a continuat spre marile orașe americane de pe coasta de est. Dacă vreți să aflați a doua parte a poveștii noastre, rămâneți aproape. Vă mulțumim pentru vizionare. Pe curând!